Așadar, haideți să discutăm acum despre partea de analize în SoftOne. Înainte de treaba asta, dați-mi voie să vă explic sau să subliniez mai precis 4 noțiuni prezentate de data asta 2 câte 2. Și anume, pe de o parte, rapoarte statice, o noțiune versus analize dinamice. În majoritatea programelor în care ați lucrat până în prezent, cu siguranță v-ați confruntat sau cu siguranță ați avut parte de niște rapoarte statice. Stabileam niște filtre, da? Cam ceea ce vedeți acum pe ecran, dădeam un click și obțineam un raport, spun eu, static. De ce? Pentru că acest raport, vânzările pe clienți, fișa unui client, fișa unui articol, situația bunurilor de consum, sunt rapoarte care privesc informația dintr-un singur punct de vedere, neavând posibilitatea de a mai face vreo manevră odată ce ele au fost afișate pe ecran. Neavând posibilitatea de a mă mai juca în vreun fel cu informațiile pe care le primesc pe ecran. Asta înseamnă raport static. Ceea ce vă oferă, bun, aceste rapoarte statice există și în SoftOne, pentru că ceea ce vedeți acum pe ecran sunt rapoarte obținute tot cu ajutorul SoftOne-ului. Dar, mai mult decât atâta, SoftOne vă oferă analize dinamice. Analizele dinamice, da, sunt acele analize în care pot să manevrez direct pe ecran toate elementele disponibile acelui raport. Mă refer aici linii, coloane, informațiile de tip care pot fi însumate. Da? Toate aceste elemente le pot mișca pe ecran astfel încât să îmi prelucrez informația în mod dinamic, astfel încât să ajung prin câteva clicuri la ceea ce mă interesează. Da? Dacă într-o primă fază, să spunem, ceea ce vedeți și acum pe ecran, discutăm de o analiză pe sucursale și cu vânzările pe luni, printr-o simplă manevrare a elementelor care apar acolo încercuite, da? Eu pot ajunge într-un alt tip de analiză, da? Tot așa pe sucursale, dar de data asta detaliat pe clienți, dar cu comparații nu pe luni, ci pe ani. Da? Și așa mai departe. Practic aici singura limitare, dacă vreți, este oarecum imaginația sau utilitatea pe care dumneavoastră o dați acestor analize. Eu pot să mă joc și să prelucrez elementele respective fără niciun fel de limite. Aici este diferența și vă rog să o sesizați între rapoartele statice și analizele dinamice și trebuie să știți, de fapt ați și văzut de data asta, vă voi arăta și mai departe, SoftOne-ul permite accesul la analize dinamice, bineînțeles și la cele rapoarte statice, dar le aveți pe amândouă. Alte două noțiuni pe care vreau să le prezint, tot legat sau tot în, dacă vreți, în antiteză, și anume noțiunile de date, respectiv informații. Ce sunt datele? Datele sunt ceea ce vedeți dumneavoastră acum pe ecran. O înșiruire de cifre, de texte, eventual și de imagini, prezentate, hai să spunem, structurat, tabelar, dar atât. Sunt doar niște cifre și niște texte care nu îmi conferă niciun fel de utilitate. Pentru că aceste date să se transforme în informații, am nevoie de o prelucrare, pe cât posibil o prelucrare automată a lor, dacă s-ar putea la un click 2-3 distanță. Adică, ce înseamnă acest lucru? Haideți să vedem câți dintre dumneavoastră, uitându-vă la acest tabel de date, mi-ați putea spune în care an vânzările au mers mai bine, care agent a vândut mai mult. Poate cineva să-mi spună uitându-se acest label? Nu. Acum cu siguranță. Toată lumea din sală e în stare să-mi spună că anul 2015 a fost cel mai bun an al firmei noastre. Poate să-mi spună că și anul 2016 are șanse, având în vedere că suntem de-abia în luna mai, de-abia s-a terminat luna mai, că cifrele arată chiar mai bine decât cele aferente anului 2015. De asemenea, da, se poate spune că
să zicem, agentul de vânzări Stan a înregistrat cele mai bune cifre în toată această perioadă și așa mai departe. Aceasta este informația între date, aceasta este diferența între date și informații. Atenție! Nu ne concentrăm pe date decât în ceea ce privește modul în care le culegem din teren. Pentru că, într-adevăr, informațiile pot să fie eronate dacă datele primare pe care le-am introdus în aplicație nu sunt corecte. Dar datele, fără această prelucrare corectă, rapidă, eficientă, nu reprezintă nimic. SoftOne vă transformă datele extrem de rapid în informație, așa cum veți vedea în continuare. Acestea sunt elementele pe care am vrut să le aduc în fața dumneavoastră, ca să înțelegeți foarte clar, rapoarte statice, rapoarte dinamice, date versus informații. SoftOne vi le oferă pe toate. Dar mai important este faptul că vă oferă analize dinamice și vă oferă informații prelucrate, astfel încât dumneavoastră să puteți lua rapid deciziile. Bun. În ceea ce privește tipurile de analize și de rapoarte, da, pe care SoftOne le pune la dispoziția dumneavoastră, o parte dintre ele deja le-am atins, dar ne vom întoarce imediat în aplicația reală, da? Dar ele sunt structurate ceva de această manieră. Avem acele rapoarte cu filtre predefinite. Dacă vreți, aici ar fi zona rapoartelor statice. Avem zona de browsere și de pivoți. Da? Aici deja discutăm, trecem la capitolul analize dinamice, tabelare sau grafice. Avem de asemenea partea de business intelligence, da? SoftOne aducând către utilizatorul final atât posibilitatea utilizării unui BI intern, cât și posibilitatea folosirii unui BI, hai să spunem, de notorietate, unei soluții internaționale și anume soluția ClickView. Trebuie să știți că SoftOne are inclus runtime-ul de ClickView. Asta înseamnă că odată ce au fost create anumite analize, anumite tipuri de analize în ClickView, ele pot fi utilizate direct în cadrul aplicației. Cine dorește să meargă chiar mai departe decât atâta, poate achiziționa și licențe de dezvoltator ClickView și să-și dezvolte propriile analize. Oricum, SoftOne vine livrat din start, bineînțeles, contra unei sume cu câteva tipuri de analize pe care o să vi le prezint în continuare. Revenind, partea de rapoarte cu filtre predefinite ar însemna ceva de genul următor. Da? Statistică vânzări pe client. Am această fereastră, da? În care eu pot să-mi filtrez, să spunem, perioada care mă interesează, pot să-mi filtrez clientul sau clienții pentru care vreau să listez raportul respectiv. Am câteva chestiuni interesante, să zicem, cel puțin în cazul acestui raport, posibilitatea de a seta pasul, să spunem, de analiză, da? Vreau o analiză lunară sau din 3 în 3 luni, vreau o analiză zilnică, da? În momentul vreau să fac o analiză cantitativ-valorică, doar cantitativă, doar valorică, da? Ideea este că în momentul în care am apăsat butonul execută, lucrurile s-au cam terminat, adică am obținut raportul care mă interesa, dar orice altă informație altfel prelucrată sau altfel aranjată în pagină necesită prelucrări suplimentare consumatoare de timp. Dar dacă pornim de la premiza că da, acesta este un raport foarte sintetizat și care îmi oferă suficient la momentul respectiv, e ok și acest raport static. Nivelul următor, așa cum apare și în prezentare, și anume zona de browsere și pivoți, haideți să vedem ce mi oferă în plus. Da? O să mergem acum. Browser este o noțiune foarte, foarte des folosită în SoftOne. Bine, englezesc cu fereastră, da? Adică pornind de la o fereastră, da? În care, să spunem în exemplul meu, sunt afișate absolut toate facturile companiei pe o perioadă, hai să facem așa,
Da? Am afișate absolut toate informațiile companiei pe 3 ani de zile, da, absolut toate facturile. Suntem într-o fereastră cu foarte multe date, exact cum povesteam mai devreme. Da? Hai să vedem ce înseamnă prelucrarea browserilor în Softoan și cum pot ajunge la acele grafice pe care vi le prezentasem mai devreme și câte clicuri sunt necesare. Da? Haideți să facem acea comparație pe sucursale. I-am dat un simplu dreapta mouse, i-am spus grupare. Deci, iată cum, printr-un simplu click și o grupare, am ajuns, da, de la acel tabel, da, la acest grafic. Pot să măresc, să spunem, ecranul pe care lucrez, da, pot să-mi ordonez datele din tabel, da, și să obțin exact graficele pe care le vedeați și mai devreme. De data asta, da, pot să spun anul 2015 cel mai bun. Sau merg mai departe. Vreau să fac, să spunem, aceeași analiză, da, să-mi aduc și câmpul de sucursală. Am spus grupare, da, și în acest moment, filtrare numerotare, da, într-adevăr, analiza este pe ani, dar în cadrul fiecărui an am posibilitatea să compar Clujul cu Mureșul. Bun, evident, Clujul mai bun decât Mureșul în cazul acestei analize. Acesta ar fi modul în care ajung din browser, din fereastra cu date, da, ajung în zona de analize și grafice prin acest simplu dreapta mouse, grupare, da? Practic îmi grupez informația după criteriile pe care mă interesează și apoi în ferestre am posibilitatea de afișare tabelare grafică, respectiv de ordonare și de sortare în funcție de crescător, descrescător, în funcție de necesități. Da? Următorul element, așa cum apărea și în prezentare, da? Era partea de pivoți. Da? Partea de pivoți, haideți să mergem rapid și în zona pivoților. Pivotarea pornește, bineînțeles, tot de la partea de date, însă, da? Adică în spatele pivotului se află tot așa o tabelă cu foarte, foarte multe informații care la prima vedere nu prea îmi spune nimic. Da? Prin simpla apăsare a acestui buton, Pivot Analysis, da? Aplicația trece din modul date în modul, hai să spunem, informații, da? Pentru că lucrurile deja capătă sens. Uitați-vă cât de simplu manevrez. Da? Mi-am tras anul în zona de sus și dintr-o dată am o comparație pe ani, da, a celor două puncte de lucru. Sau mi-am desfășurat, mi-am pus filtru, nu mă interesează analizele pe partea de stoc și mijloace fixe, ci doar zona de servicii, da, mi-am făcut o filtrare, în acest moment am filtrare. Da? Vreau să văd pe clienți, văd pe clienți. Vreau să văd pe agenți, să spunem, da? Nicio problemă. Am pus, să spunem, agentul înaintea clientului și dintr-o dată analiza este pe clienți. Vreau să văd comparativ pe ani și luni, da? Mi-am tras anul după agent, da? Și în acest moment eu pot să văd pe agentul Achim, pe lunile ianuarie, februarie, martie și așa mai departe, comparativ, da? Care au fost rezultatele. Asta înseamnă pivotarea în Softoan. Cine a mai lucrat cu așa ceva este cunoscut. Marea diferență este că această tehnologie este adusă în interiorul Softoanului, nu este externalizată.
Bineînțeles, să spunem, vârful de lance al analizelor în Softanul reprezintă zona de Business Intelligence, dar specificitatea Business Intelligence fiind următoarea. Atunci când trebuie să aduc într-o singură analiză elemente din foarte multe module ale aplicației, timpul de răspuns să fie unul cât mai redus, acela este momentul în care am nevoie într-adevăr de o tehnologie de tip Business Intelligence. Softanul, pe de o parte, vine livrat, așa cum vă spuneam, cu propriile tipuri de analize de tip Business Intelligence, care tot așa, da, lucrează de manieră grafică, respectiv tabelară, dar pune la dispoziția clienților, da, și analize, da, marca ClickView, da, dacă o să faceți o analiză, dacă faceți o cercetare, hai să spunem în acest sens, da, veți vedea faptul că ClickView la nivel mondial este unul din liderii din domeniul Business Intelligence-ului, existând în acest sens un parteneriat între Softan și compania ClickView. Da? Practic, Softanul nu face altceva decât să extragă datele din tabelele sale, să le ducă în cadrul acestor, să le transfere în cadrul acestor analize preconfigurate, da? Urmând ca dumneavoastră să beneficiați în mod direct de ele. Bun, revenind la prezentare, da? Atâta vreau să vă spun, da? Că drumul de la cifre, texte, imagini, da? Către informații, în cazul Softanului se face extrem de simplu, rapid și eficient. Vă mulțumesc!